Eu sunt Andrei și imediat o să intre și prietenul meu, că i s-a blocat tableta. Stați un pic că pun pauză. Bună ziua! Și între timp a intrat și prietenul meu. Acum noi tăiem niște lemn. Se pare, cred că ne-au dat într-o Stai insulă, un pic, nu? cam... Da. Bun. Ne-au dat într-o insulă. Cred că. Dacă auziți un băzâi pe fundal, ăla e televizorul de dincolo. Cât lemn ai? 14 cu 6. Eu am 17 de prelucrat. Bravo. Nu, hai, mergem să minăm sau mergem să cătăm de mâncare? Aș vrea de mâncare. Ai pe moștri? Da. Scoate un pic. Nu mă... De unde mâncare? Și în plus ai și pe dificultate mare. Nu-i pe ultima, așa că... Uite, niște Văcuțe. vaci. Haide, trece aici vacă prostă. Mai sunt acolo 1000 de vaci. Hai, că ne spuna bine. Haide, de Tricărniță de la o vacă. Păi, vaca să e prostă. Mă duc să mor vaca aia la altă de pe cealaltă. De să nu scadă ăsta viața că... Eu mai găsit aici două. Sau nu știu dacă nu-i oaie. Nu-i oaie. Eu în total am 3 carne. Eu am 7. Îți țigani. Dacă am găsit 3 vaci. Nu, haide că trebuie să fac eu crafting. Da. Atunci omor niște oi, că o să-mi trebuia scăpat. Cel puțin. Mă duc să fac niște lemn. Ca să... Vezi că este un porc și o vacă lângă tine. Unde-i? Trebuie să fac niște teatră. Iatră, mă, chiatră. Nu vor juca țiganii. Trebuie să fac niște piatră ca să fac furnar să prăjesc mâncarea. Să prăjim. Și tu ce ai? 9 cu 2. Eu trebuie și măr o vacă. Ia tu. Mulți am? Cât ai? 5. Eu 11. Bine, 9 de vacă și 2 de porc. Poftim? 9 de vacă și 2 de porc. Haide, drace. Așa, bof. Bă, dracu, că ea mai pot să mai fug. Eu mai am 3 cârmiți. Eu 4. 5. 4 jumate, nu. Acum mai stau să mai sparg la lemn. Eu trebuie să... Eu am... aveam un stack și 16. Mai am 5 3 cu 16. Eu am 21. Stai, să zic când pui. Dar am 22 cu 6 neprelucrate. Ai făcut dracu furnalul ăla. Aici stăm. Au. Unde, aici? Da. Unde se face? Aici pui peste noapte. Dacă vrei putem să ne facem aici o casă, ne facem... Peste noapte zic, bă, că după aia mergem pe afară. Da? No, haide, unde ai făcut crafting-ul e aici? De ce? Stai că m-am stupat din greșeală. Nu pot nimic. Gata. Bă, și cărbune? Lemn! Pune tot furnariul până în altul. În altul. Nu l-al pune tu, mă. Ce? Nu la Păi, care... cărbune! Fac! Fac pentru torță, că cărbune prăjesc cu lemn, dracu. Stai, mă, că s-a făcut muzica, s-a terminat. Nu mai jura că te dă afară. Ce, mă? Te dă afară. Gata, așa.
Și asta merge. Nu, cărbunile. Atâta piatra am... Dă-și mie un târnăcop atunci. Îți dau un bușiș și ia piatră. Da, să fac niște torță. Prietenul meu n-are canal de YouTube. Scuze-mă. Nimic. Da, dă. Apoi asta e nouă și ce să-ți fac? Dui, bă, ne simțetul de ăla de lemn. Da, ce să-ți fac? Soarta. Și aproape și bușă tot. Da, ce să-ți fac, mă, dacă ți-am spus că îți dau un bușic. Bine, da, chiar de tot. Evident. Dacă n-am avut ce... No, haide că mă duc să mai iau niște... să fac rost de mâncare. Bine, eu până atunci mai fac aici ceva. Uite, din prima un pui. Al doilea pui. Și bun. Îmi fac și eu în sfârșit un târnăcop de piatră. Îmi faci și mie, te rog, Un toporișcă sau sabie? o tăburișcă, că am eu săbiuță. Sper că să nu mă pierd. Asta e Nu, important. hai înapoi, unde dracu te-ai dus? Aha. Nu, hai înapoi că se face noapte. Porc, lasă că iau porcul ăla și mine. Încă 2 porci. 3 porci. Știu că carnea de porc ia cel mai mult la mâncare. Cea nu? de mânca, cea de vacă. Cea mai nașpa aia de iepure. Dacă nu ți ia. Câte lăni ai? 4. Ender. Enderman. Haideți, Hai hai. mă uit la ochii lui. Așa. Schelete, dă-te năbii, dă-te năbii. Dă-te încăcat, dă-te încăcat. N-am chef de tine azi. Bă, ieși afară și eu mă culc. Nu lasă că vreau să trăiesc periculos. Dă-te schelete! Vine Barbaman! Așa. Am 2 săgeți. Frumos. Hai, dată-mă înapoi. Acum vin. Am bătut acum Ia de ce toporișca, unde te-ai dus? aici. Aici, ia toporișca. Nimeni nu mă urmărește la fel bine. Pregătește finalul! L-am pregătit deja, eu îmi fac încă mâncare, că mai am. Eu până acum n-am mâncat nimica. Eu am mâncat pe drum că îmi trebuia. Închid asta. Da. Stai că astup eu, că am blei pe ăsta. Și eu am. Se pare că pe el îl cheamă Irafael. N-am știut cum să mă cheme. De fapt, i-am spus Da, cam așa ceva. Că are skin-ul lui Rafael. N-am skin de Baca, bă. Nu skin de Rafael. El are skin-ul lui Rafael. Săracul Rafael. Se simte copiat. Bă, Rafael a copiat ăsta. A copiat skin. A, dracu. Bă, ce mă enervează reclamele astea. Yay! Fuck that. Oprește-ne până la mea. Acum mere muzică, stai. Să vezi, nu mai înjura. Mă enervează. Mă duc să mai iau încă o lună să ne culcăm, dacă vrei. Mai trebuie încă 2. Sau ai una deja? Una, 2 am la mine. Că eu am una. Nu las că bine. Am eu o lună, mă, hai înapoi. Ia. Uite. Hai mă, minăm, ce dracu, să nu rosim timpul. Cât am filmat? 9 minute. La 14 minute opresc. Așa, ne-am făcut și la 4. Bă, dar mult mă mai enervează graveliniul ăsta. A, uite, dracu, că dau de altul. Mă duc să-ți fac o lopată. Da.
Creeper, unde-i? Nicăieri. Cred că e sus. De aici nu e. Scuze-mă, am auzit-o de bubuit. De la. Am mâncat și eu. Abia sunt fac întâlnești. Da, bă, fă niște torță. Torțe. Da. Uite, bă, bebea cam eu, ăsta nia cărbune, de apă ei fac torțe. Ce, bă, tu ai cărbune? Da, Dă dracu torță încoace, bă. făcute. Ce am vrut să-mi fac? Dai-mă o dată torță, că te tănăcop. Dă torță. O băghiță. Și te robești ca la fata la muritat. Știi că replica asta e veche de mult? Știu. A, da, să-ți dau lopata, mă. Lopata. Da, dă-o dracu, mă. Mulțumesc, că oricum trebuia să o folosesc. Pentru ce? De ce mai ești afară? Să mă bag cu movie. Hai că mănânc carnea asta de zombie. Eu am carne, nu de zombie. Dar și eu am carne. Bă, acum ar trebui să găsim un iepuraș. Astup iarăși. Da. Bă, dar frumos mai e muzica asta, mă. Dă-te, Rabi, dă-te. Deci că e muzica de aia de cursă. Numai acum mi-am dat seama că eram concentrat pe joc. Hai, bă, nu mai mă nebuni. Bă, nu mai știu pe unde am fost. Hai că Eu mă apuc de minat, sper să găsesc vreo mină ceva. Dacă găsești să mă aștepți, te rog. Am găsit pânză la Păi cum să ne aștept în puii mei, că dacă știi câți zombii și scheleți, toate prostile. E nașpa când are un schelet armură. Că atunci e greu să-l omori. Apoi te-ai obișnuit cu zombie, mă, că ai de Am găs știi. cărbune. Bravo, iale. Hai, bă, că cu zombie mai înțeleg, nu, dar nu chiar schelet. Și v-am lăsat aici la primul episod din Minecraft Multiplayer. Bye bye!